Te salut! M-am gândit în ultima perioadă să fac o serie de clipuri și să vă aduc un pic din prospețimea Cuvântului Lui Dumnezeu și anume am numit seria aceasta Meditații la Psalmi. Mie îmi plac psalmii și folosesc de obicei dimineața în timpul meu de părtășie cu Dumnezeu și ceea ce eu descoper și ceea ce mie îmi vorbește Dumnezeu vreau să împărtășesc cu tine în clipuri scurte. De exemplu, astăzi am citit Psalmul 28 și mi-a plăcut foarte mult și vreau să împărtășesc câteva lucruri cu tine. Dar înainte de a împărtăși lucrurile din Psalmul 28, vreau să îți spun câteva lucruri despre psalmi în general și despre ideea asta de a medita la psalmi. Cum să meditezi? Cum să folosești psalmii ca să te îmbogățească, ca să te binecuvinteze? Dacă n-ai făcut treaba asta niciodată, dacă nu știi despre ce este vorba, Cartea Psalmilor este inima Bibliei și, în general, oamenii care au dezvoltat o relație cu Dumnezeu consistentă au folosit Cartea Psalmilor ca o carte de rugăciuni, ca o carte de cântări, ca o carte care le-a însoțit diminețile, serile, care le-a însoțit călătoria lor în credință. De aceea, consider că efortul acesta de a te apropia de Dumnezeu prin Cartea Psalmilor este unul extraordinar de binefăcător sufletului nostru. Bun. Ce vreau să spun prima dată despre Cartea Psalmilor? Suntem destul de ispitiți să credem că nu mai avem nevoie de Cartea Psalmilor sau că nu mai avem nevoie de rugăciune. Psalmii lui David sunt, în general, o carte de rugăciune ale lui David. Fiecare dintre noi putem să scriem o carte a psalmilor. Desigur, nu toți care cântă vor fi mari cântăreți și nu toți care scriu o carte a psalmilor sau un psalm al lor înaintea lui Dumnezeu vor fi puși alături de cavaloare de psalmele lui David. Însă, ce vreau să spun legat de Cartea Psalmilor, în general, este că ne subliniază aceste trei lucruri pe care eu vreau să le subliniez. 1. Există o nevoie a noastră de a ne hrăni cu cuvinte. Asta e una dintre nevoile noastre fantastice. Omul nu trăiește doar cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Iar a te hrăni cu cuvintele din Cartea Psalmilor este un lucru extraordinar. Trebuie să lași cuvintele acelea să te pătrundă și vei fi cu o altă atitudine, cu o altă motivație, vei fi binecuvântat. Poți să-ți începi ziua într-un mod proaspăt, într-un mod nou. Poți să dai ceea ce tu ai primit mai departe. Noi, oamenii, avem nevoie de cuvinte. Și mai frumos, avem nevoie de cuvintele lui Dumnezeu și avem nevoie de cuvintele alea care se nasc în rugăciunile tale, în relația ta cu Dumnezeu. Cuvintele alea poate profetice chiar, cuvintele acelea care îți inspiră credința. Bun? Deci primul lucru pe care am vrut să-l subliniez din capul locului este că noi ne hrănim cu cuvinte și avem nevoie de cuvintele lui Dumnezeu ca să avem o viață sănătoasă spiritual. Al doilea lucru, există o impresie că tehnologia poate să înlocuiască rugăciunea. Acum, rugăciunea este luată în primul minut, zic așa, când te-ai trezit din pat, dai un scroll pe Facebook. Prima dată, înainte să-ți pleci capul sau genunchii în rugăciune, ne uităm pe Instagram să vedem notificările și așa mai departe. Tehnologia niciodată, indiferent de progresul pe care noi îl facem, lumea aceasta îl face, nu va înlocui nevoia noastră de solitudine, nevoia noastră de retragere, nevoia noastră de a fi singur cu Dumnezeu, nevoia noastră de a citi, de a fi captați de un gând, de a fi captați, de a te retrage în singurătate ca să primești ceva dintr-o altă sursă, care nu e o sursă mecanică sau tehnologică, ci este o sursă divină. Avem nevoie de Dumnezeu. Tehnologia nu va înlocui niciodată nevoia noastră
de meditație, nevoia noastră de rugăciune. Și al treilea lucru pe care vreau să-l subliniez este că modernitatea niciodată nu va înlocui nevoia noastră de credință. Ce spun cu treaba asta? Indiferent de progresul pe care îl facem, indiferent de prosperitatea pe care o atingem, indiferent de lucrurile care se întâmplă în jurul nostru, noi avem nevoie de credință. Iar credința nu se naște ca o voință. Voința de a crede nu este credință. Vrei să crezi, dar ai nevoie de cuvântul lui Dumnezeu care inspiră credința ta. Altădată pot să dezvolt subiectul acesta, dar am vrut să spun din capul locului că una dintre nevoile noastre cele mai profunde este hrana spirituală, să-ți hrănești sufletul. Florile se hrănesc cu apă, cu soare, cu căldură. Sufletul omenesc se hrănește cu cuvinte, dar nu doar simple cuvinte, ci cu cuvântul lui Dumnezeu. Și dacă te duci spre cartea Psalmilor, vei fi, sigur, nu la început sau nu imediat, dar vei fi surprins de bogăția spirituală pe care o vei găsi acolo și de felul în care tu însuți te îmbogățești. Ce zici? Una este să ai un inel sau un diamant pe care cineva ți-l aduce. Dar cum ar fi dacă tu însuți ai găsi un diamant? Este mai bine, nu?